Tools. Unelte. Hammer. Ciocan. Sledgehammer. Baros. Screwdriver. Șurubelniță. Pliers. Clește. Wire cutters. Clește de tăiat sârmă. Wrench. Cheie. Adjustable wrench. Cheie reglabilă. Tape measure. Ruletă. Level. Nivelă. Square. Echer. Utility knife. Cutter. Scissors. Foarfece. Handsaw. Fierăstrău. Drill. Bormașină. Drill driver. Șurubelniță electrică. Drill bit. Burghiu. Jigsaw. Fierăstrău pendular. Chisel. Daltă. File. Pilă. Vice. Menghină. Clamp. Clemă. Soldering iron. Lecăn. Paintbrush. Pensulă. Paint roller. Trafalet. Putty knife. Șpaclu. Ladder. Scară. Caulking gun. Pistol de silicon. Staple gun. Capsator. Crowbar. Rangă. Nail puller. Extractor de cuie. Unelte. Tools. Ciocan. Hammer. Baros. Sledgehammer. Șurubelniță. Screwdriver. Clește. Pliers. Clește de tăiat sârmă. Wire cutters. Cheie. Wrench. Cheie reglabilă. Adjustable wrench. Ruletă.
Tape measure. Nivelă. Level. Echer. Square. Cutter. Utility knife. Foarfece. Scissors. Fierăstrău. Handsaw. Bormașină. Drill. Șurubelniță electrică. Drill driver. Burghiu. Drill bit. Fierăstrău pendular. Jigsaw. Daltă. Chisel. Pilă. File. Menghină. Vice. Clemă. Clamp. Lecăn. Soldering iron. Pensulă. Paintbrush. Trafalet. Paint roller. Șpaclu. Putty knife. Scară. Ladder. Pistol de silicon. Caulking gun. Capsator. Staple gun. Rangă. Crowbar. Extractor de cuie. Nail puller.